Doamnelor și domnilor consilieri, bună ziua în primul rând, permiteți-mi să declar deschise lucrările ședinței extraordinare a Consiliului Județean Neamț, pentru care ați fost convocați în conformitate cu prevederile legii numărul 215 pe 2001. La ședință absentează de la Partidul Național Liberal doamna Monica Anton, doamna Banu Gabriela, domnul Doinel Boca, domnul Sorin Opșa și domnul Stoica Doru. De la PSD, domnul Bolcean Adrian, care a făcut o vărsat de vânt. Domnul Murariu, care e în spital. Și de la Partidul Mișcarea Populară, doamna Codirițe Andreea. La curtea de alternă. Motivat. Deci avem 27 prezenți și 8 absenți. Constatând că la această ședință sunt prezenți 27 de consilieri județeni din totalul de 35 consilieri în funcție, inclusiv președintele Consiliului Județean, declar ședința ca fiind legal constituită. În conformitate cu prevederile legii numărul 215 pe 2001, supus spre aprobare conținutul procesului verbal al ședinței anterioare desfășurate în data de 31 octombrie 2016. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Se abține cineva? Cu 27 de voturi pentru, procesul verbal a fost aprobat. Ordinea de zi propusă pentru această ședință este cea publicată în presă și comunicată și dumneavoastră, astfel încât, cu permisiunea dumneavoastră, nu o să mai dau citire. Față de ordinea de zi inițială, propun suplimentarea acesteia cu proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului județului Neamț pe anul 2016, ce urmează a fi analizat ultimul la ordinea de zi, înainte de punctul diverse. Suplimentarea se datorează faptului că astăzi, la 12, a avut loc ședința Comitetului Județean de Situații de Urgență și a trebuit să prindem în rectificare o hotărâre a acestui comitet. Vă supun la vot propunerea de suplimentare a ordinii de zi. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Se abține cineva? Cu 27 de voturi pentru, suplimentarea ordinii de zi a fost aprobată. Supun la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Se abține cineva? Cu 27 de voturi pentru, ordinea de zi a fost aprobată. Înainte de a trece la primul punct, secretarul județului dorește să vă facă o precizare. Permiteți-mi să vă reamintesc că, în conformitate cu prevederi legale în vigoare, dacă aveți un interes personal în problemele supuse dezbaterii și votului de astăzi, aveți obligația să anunțați la începutul ședinței. Nerespectarea acestor prevederi legale, atrăgând unitatea absolută a hotărârii adoptate. Nu s-a anunțat nimeni. Deci nu este nimeni, da? Trecem la primul punct al ordinii de zi. Proiectul de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Județean Neamț, numărul 253 pe 2016, privind aprobarea unui acord de asociere în vederea organizării unui eveniment de interes județean. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Cultură. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Comisia Juridică. Regulă. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Se abține cineva? Cu 27 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. La punctul 2 al ordinii de zi este înscris proiectul de hotărâre pentru modificarea unei hotărâri a Consiliului Județean Neamț. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Cultură. Aviz favorabil. Comisia Juridică nu s-a întrunit. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Se abține cineva? Cu 27 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. La punctul 3 al ordinii de zi este înscris proiectul de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Județean Neamț numărul 254 pe 2016 privind stabilirea unor taxe și tarife din competența de aprobare a Consiliului Județean Neamț. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia Buget. Comisia Juridică nu s-a întrunit. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Vă rog. Mulțumesc că mi-ați dat cuvântul. Aș vrea ca să intervin aici, să fac un amendament la acest proiect de hotărâre, ținând cont de însemnătatea acestei acțiuni
și fiind prima ediție a Târgului de Crăciun, grupul PNL a analizat cu mare seriozitate aceste tarife și propune reducerea cu 50% a acestor tarife. Gândiți-vă dumneavoastră ca să plătească un simplu comercial 6.750 de lei pe o lună de zile către Consiliul Județean este foarte mult. Așadar, amendamentul este... Plătește către Consiliul Județean, plătește către... Da, supuneți la vot amendament. Faceți amendament. Reducerea cu 50% a taxelor. Supun la vot amendamentul. Cine este pentru? 102 taxe. Mulțumim. Împotriva. Abțineri? Aș fi vrut, domnul Caterinei, să nu politizăm evenimentul ăsta, să o jucăm politic, dar dacă vreți, jucăm și în registrul ăsta. Eu știu toate Aici nu facem politică, aici facem Eu administrație. știu toate dansurile astea, sunt niște. Și eu. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotriva? Abține? 18 vot. Nu împotrivă. Mai ridicați o dată. Împotrivă. Împotrivă, nu atunci. Nu. 18 voturi pentru hotărârea a fost adoptată. Aș vrea să intervin. Au fost 18 abțineri la amendament. Da, 18, 18. Așa. Am uitat să număr pe domnul Cristian, m-am dat seama acum, 18. Da. Stăteam mai în spate. La punctul 4 al ordinii de zi este înscris proiectul de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice aferente obiectivului de investiții căsute de lemn pentru organizarea de evenimente. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Servicii. Aviz favorabil, un amendament din partea grupului PNL. Comisia Urbanism. Aviz favorabil. Comisia Juridică nu s-a întrunit. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este? Nu, amendamentul a fost celălalt. Amendamentul a fost la celălalt. comisie. La celălalt. Și a fost la celălalt, nu aici. S-a exprimat deja. Da. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Se abține cineva? Cu 27 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. La punctul 5 al ordinii de zi este înscris proiectul de hotărâre privind aprobarea atribuirii unor licențe de traseu pentru efectuarea transportului public de persoane prin curse regulate speciale în trafic județean. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia Servicii Publice. Aviz favorabil cu o mențiune din partea grupului PNL. Am înțeles. Comisia Juridică nu s-a întâlnit. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Numai puțin, mențiunea, domnul președinte. Pe viitor, ca să nu mai greșiți, ca să dați aviz așa favorabil ușor, vedeți că cei de Piacoșul, Vaseodor, au înaintat de Consiliul Mai repetați o dată, că n-am înțeles. Să nu mai greșiți. Nu. Vaseodor și Piacor, acele două societăți care au solicitat această licență traseu, au depus la Consiliul Județean pe 21/10. Cerere. Iar dumneavoastră a spus de acord și ați înaintat proiectul de hotărâre cum ar trebui să le dăm licența începând cu 8 septembrie. Retroactiv nu se poate. Transporturile. Licențele se eliberează la data în care este aprobată prin hotărâre și au valabilitate în momentul în care au ridicat și au achitat contravaloarea. Nu se dau retroactiv. Dacă uitați pe cerere, ele Știi sunt... că nu se dă reclamare. De asta ați făcut mențiune. Cererile sunt efectuate după data de la care au solicitat. Și o apreciez. Deci, vă rog pe viitor să nu mai greșiți. Colegii liberali au dreptate. Solicitarea operatorilor este ulterior datei de la care solicită licența. Solicitarea operatorului spune în felul următor. Doresc să-mi aprobați licența traseu începând cu 8 septembrie 2016. Au greșit în redactare. Noi sau? Nu. Ei. Da. Noi am sesizat. Am sesizat și am menționat. D'accord.
Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? 27 de voturi pentru. Hotărârea a fost adoptată. La punctul 6 al ordinii de zi este înscris proiectul de hotărâre privind atribuirea și încheierea contractului, delegarea prin concesiunea gestiunii unor activități componente ale serviciului de salubrizare a unităților administrativ-teritoriale, membre ale Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Econeamț din zona 4, județul Neamț. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Servicii. Aviz favorabil. Comisia Urbanism. Aviz favorabil. Comisia Juridică nu s-a întrunit. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Se abține cineva? 27 de voturi pentru. Hotărârea a fost adoptată. La punctul 7 a ordinii de zi este înscris proiectul de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Județean Neamț numărul 25/2014 privind aprobarea contractării unei finanțări rambursabile interne-externe în valoare de 30 de milioane de lei. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Urbanism. Aviz favorabil. Comisia Juridică nu s-a întrunit. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotriva, abțineri? 27 de voturi pentru. Hotărârea a fost adoptată. La punctul 8 al ordinii de zi este înscris proiectul de hotărâre privind aprobarea unei asocieri cu Fundația Friendship Ambasador în vederea realizării unei acțiuni de interes public județean. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Cultură. Aviz favorabil. Comisia Juridică nu s-a întrunit. Supun la vot acest proiect. Cine este pentru? Voturi împotrivă. Abțineri. Cu 27 de voturi pentru. Hotărârea a fost adoptată. La punctul 9 al ordinii de zi este înscris proiectul de hotărâre privind aprobarea unei asocieri cu Asociația Vreau să Ajut în vederea realizării unei acțiuni de interes public județean. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Cultură. Aviz favorabil. Comisia Juridică nu s-a întrunit. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă. Abțineri nu sunt. 27 de voturi pentru. Hotărârea a fost adoptată. La punctul 10 al ordinii de zi este înscris proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului județului Neamț pe anul 2016. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Cultură. Aviz favorabil. Comisia Servicii. Aviz favorabil. Comisia Urbanism. Aviz favorabil. Comisia Juridică nu s-a întrunit. Amendamente dacă aveți. Dacă nu, vă supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă. Se abține cineva? Cu 27 de voturi pentru. Hotărârea a fost adoptată. Diverse, dacă avem verificat ceva la diverse. Dacă nu, vreau să vă mulțumesc în numele președintelui Consiliului Județean pentru faptul și să mulțumesc celor de la Partidul Național Liberal pentru faptul că a susținut proiectul președintelui Consiliului Județean cu târgul de Crăciun și sper să fie un târg așa cum nu a avut județul Neamț, de care să beneficieze toți locuitorii județului Neamț, indiferent de culoarea politică. Vă mulțumesc încă o dată. Ne mai fiind alte probleme înscrise în ordinea de zi. Declară închise.